în ultima zi a Festivalului Județean de Folclor. Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Bacău, instituție publică de cultură ce desfășoară activitatea sub autoritatea Consiliului Județean Bacău, în parteneriat cu Primăria și Consiliul Local Răstănit Moldova, organizează cea de-a 22-a ediție a Festivalului Județean de Folclor și Târgul Meșteșugurilor Artistice Tradiționale, pe care le puteți vedea în capătul celălalt al terasei. Au trecut două zile, iată am ajuns cea de-a treia zi a Festivalului Județean de Folclor. Onoarea de a deschide această ultimă zi a festivalului aparține ansamblului Cărășelul din Găiceana. Aici veți putea vedea formația de dansuri populare Cărășelul din Găiceana, instructor Ștefanel Abdula, duo muzicuțe, Ștefanel Abdula și Vasile Buguleț, grup de fluieraș, instructor Vasile Buguleț, grupul folcloric, instructor Tatiana Fodor și solista Simona Bogdan. Vreau să fac o precizare importantă. Conducătorul acestui grup folcloric, care sper să vă placă, nu este altul decât primarul comunei. Să-l cunoaștem! Poftiți, domnul Ștefanel Abdula. De curând, cine se uită pe la Pro TV, l-a văzut și la televizor. Ce-ai căutat, domnule, acolo? Am vrut să arătăm ce poate comuna Găiceană. Un grup făcut de acum 10 ani și încercăm să promovăm folclorul românesc din zonă. Felicitări și să-i vedem la lucru! Baftă, domnule primar! Iar dumneavoastră vă doresc vizionare plăcută! But